Doriți producții superioare cu mai puțin îngrășământ? Ecote, viitorul în nutriția plantelor. Ecote, viitorul este astăzi. Prin Patreon Fertilizer. UPL vă recomandă Select Super, erbicid sistemic postemergent, controlează gramineele anuale și perene. Am revenit în direct, doamnelor și domnilor, împreună de la această oră cu doamnele Liliana Pirun, director executiv la PAR, Alina Crețu, director executiv FEAPPR. Bună seara și dumneavoastră și mulțumesc pentru participare. Ne auzim, da? Pentru că nu am putut să intru cu o conexiune mult mai bună de atât. Salutări tuturor celor din studio și telespectatorilor AgroTV. Mai sunt domnii Teo Ichim, vicepreședinte al forumului APPR și domnul Florin Ciurdariu, fermier din județul Bihor. Haideți să dezbatem ce se întâmplă acum cu această lege a arendei. Am văzut că președintele a trimis-o din nou spre Curtea Constituțională. Legea, practic, nu a fost promulgată de președintele Iohannis, care blochează noua lege cu privire la contractele de arendă. Informația o puteți citi și o puteți vedea pe site-ul AgroTV, așadar intrați pe site-ul AgroTV și aveți aici toate datele, dar până atunci o să citesc eu așa câteva lucruri. Președintele Klaus Iohannis a contestat luni la Curtea Constituțională legea care modifică unele dispoziții din codul civil referitoare la contractul de arendă. Potrivit unui comunicat al administrației prezidențiale, este vorba de sesizarea de neconstituționalitate asupra legii pentru modificarea legii numărul 287/2009 privind codul civil, trimisă președintelui de Parlament pe 24 iunie în vederea promulgării. În expunerea de motive a legii criticate se arată că propunerea legislativă a fost inițiată pentru a răspunde unor dificultăți apărute în aplicarea dispozițiilor ce vizează arendarea terenurilor agricole, dificultăți ce afectează atât arendatorul cât și arendașul. În acest sens, modificările aduse de noua lege vizează instituirea unui termen minim de 7 ani pentru arendare, eliminarea trimiterii la nulitate absolută în cazul subarendării totale sau parțiale, introducerea unei excepții pentru a se evita calificarea schimbului de terenuri drept subarendare, introducerea unor cazuri de încetare sau de menținere a contractelor de arendă, respectiv reglementarea efectelor noii legi asupra contractelor aflate în derulare. Potrivit formulei, mă rog, e mai mult de citit, dar înțeleg că mai avem de așteptat, nu? Până curtea se va pronunța dacă are dreptate președintele, mă rog, probabil că cei de acolo, din aparatul prezidențial, consilierii, au făcut toate aceste adnotări și o să vedem ce se întâmplă cu dumneavoastră, ca și fermier. Doamna Crețu, cred că nu vă doreați o astfel de... Nici nu știu de unde să încep, domnul Ghinea, sau da. Nici nu știu cum să-mi exprim dezamăgirea, chiar tristețe, aș spune, pentru că s-a muncit foarte mult la aceste amendamente, care ele par simple acum, după ce ele au fost discutate și negociate ani la rând. Deci vreau să insist asupra acestui aspect, ani la rând. Mi-aduc aminte când era la Comisia de Agricultură domnul Sandu Stănescu, domnul Alexandru Stănescu, am avut tot felul de discuții, s-au început atunci acele modificări cu diferite formațiuni politice, cu diferiți reprezentanți ai fermierilor, mari, mici, de toate tipurile. Multiple discuții care au început în mod foarte aplicat undeva în anul 2018. Deci sunt cam 5 ani de atunci, anii în care în Comisia de Agricultură s-a tot discutat pe acest proiect de modificare care prevedea fix ce a spus dumneavoastră mai devreme și mi este foarte greu să înțeleg cum cineva nu a reușit în ceasul al 12-lea să înțeleagă cât de necesară este această
modificare, în care, fix cum a spus dumneavoastră, se prevăd niște lucruri concrete care nu pot duce decât la beneficiul celor două categorii, și anume arendașul și arendatorul. I-aș invita pe cei din administrația prezidențială să urmărească, să vadă. Noi am venit cu exemple, repet, pe parcursul acestor discuții din Comisia de Agricultură, să vadă cum se întâmplă lucrurile în alte state ale Uniunii Europene, acolo unde agricultura reprezintă un sector la fel de important ca și în România, sau poate mai puțin important decât în România, unde lucrurile sunt extrem de coerente. La ultima dată, nu vă mai dau toate exemplele clasice pe care le știți, am transmis de mai multe ori la comisie ce se întâmplă într-un stat precum Franța, în care agricultura chiar are un cuvânt de spus. Ultima dată am avut o discuție cu colegii din Olanda, care ne spuneau același lucru, că au o perioadă minimă de 6 ani. În alte state este de 9 ani. Deci nu văd nimic incoerent într-o țară agricolă importantă din Uniunea Europeană, al 6-lea stat, ca și importanța agricolă. Nu găsim de cuvință să reglementăm acest lucru în contextul în care astăzi în România fermierii care lucrează teren agricol au în proprietate de cele mai multe ori între 5 și 15%, cu o medie în România de 20-25%, conform unor analize făcute de experții formulei APPR. Deci, când noi vorbim de maxim 20% teren aflat în proprietate, pe care nu ar intra sub incidența sau nu ar intra direct sub incidența acestor modificări, și nu ne gândim că fermierii aceștia au suficient factori aleatorii în agricultură încât să nu le mai trebuiască și asta, mi este foarte greu să înțeleg cum cineva a putut să conteste aceste modificări. Sincer, chiar mi este foarte greu. Sper să se găsească o soluție, sper ca noua conducere de la Ministerul Agriculturii să facă tot posibilul ca pe perioada acestui mandat și pe perioada acestei alianțe politice PSD-PNL să se găsească o soluție, pentru că altfel pentru noi, pentru fermieri, este foarte greu de înțeles. Bun, scenariile sunt următoarele. Dacă cei din Curtea Constituțională îi dau dreptate președintelui, atunci, practic, ea să rea, nu? Dacă nu, trece și la revedere. Dar nu dați seama că noi, ca și fermieri, nu o să ne oprim, o să continuăm demersurile, dar este păcat. Mi-aduc aminte că la ultima discuție din Comisia de Agricultură erau reprezentanți, pentru că reprezentanți de la toate partidele politice. S-a votat cu majoritate și inclusiv cei care au vrut să conteste ulterior erau acolo în sală și am fost și eu prezent fizic din partea organizațiilor de fermieri, au fost mai mulți reprezentanți acestora și inclusiv aceștia votaseră pentru. Deci chiar nu pot să înțeleg o asemenea întoarcere de situație. Ba mai mult, Alina, dacă îmi permiți, te salut cu ocazia asta. Chiar pentru noi a fost o surpriză neplăcută, pentru că împreună chiar am fost la cele două formațiuni în ultima perioadă de timp și chiar ne-au zis că vor susține această inițiativă legislativă. Deci eu sper să fie vorba de aspecte tehnice și nu de principii. Pentru că ce ați enunțat dumneavoastră acolo, ce ați citit dumneavoastră acolo, cu ce sunt greșite principiile alea? Cu ce sunt greșite? Ce nu are țara asta, domnul Ghine? Ce nu are, dragi telespectatori, țara asta, în primul rând? Pe lângă educație. Predictibilitate, domnule. Improvizăm, că vorbeam mai devreme de PNS-ul ăsta, improvizăm de pe o zi pe alta. De dimineață până seara improvizăm. Și știți ce o să se întâmple cu legea asta și cu întârzierea asta? Anul agricol se încheie chiar acum. Dacă legea asta nu prinde formă, iar se încheie contracte de arendă în condițiile trecute. PNS-ul s-a aplicat retroactiv fermierilor. Legea arendării nu avem. Ce e, domne, greșit că între două părți se creează o relație de încredere, de stabilitate, de predictibilitate, că eu investesc în terenul proprietarului timp de 7 ani și îi măresc valoarea, domne. Nu îl iau, că nu îl iau să-l duc acasă. Nu, niciun fermier nu cară pământul acasă. Din contră, are predictibilitate, siguranță și va investi acolo.
pe diverse, știu eu, sub diverse forme. Și ce se întâmplă? Îi va mări valoarea acelui teren. Va mări, știu eu, valoarea terenului pe care îl are proprietarul. Ci, domne, greșit. S-a spus atât de mult că încarcă dreptul la proprietate, că 7 ani de zile îl blocăm, etc. Și că, de fapt, această durată ar fi problema, restul totul ar fi constituțional, să spunem așa. Numai că, vedeți, noastră, Constituția României nu a suferit modificări cu privire la acest articol. Iar România a avut o lege, legea arendei din numărul 16/94, care a fost valabilă până în 2011. Deci această lege, același principiu, doar că atunci era o durată de 5 ani de zile, a fost constituțională o durată atât de lungă de timp. S-a aplicat, a fost valabilă, s-a judecat, au trecut prin nenumărate schimbări de guvern, prin schimbări de președinte. Și acum ne întoarcem și spunem că durata este o problemă, că de fapt ne îngrădește dreptul la liberă circulație sau etc. Dar sub vechea lege nu era vorba despre același schimb, nu același mecanism. Dar nu-l obligă, domne, nimeni, niciun proprietar nu-l obligă să arendeze terenul. Dacă vrea să lucreze, se ducă să lucreze. Dacă vrea să-l arendeze, dacă vrea să-l închirieze, dacă nu vrea să-l lucreze, trebuie să ofere și proprietarul ceva fermierului. Trebuie să-i ofere siguranță. Pe o perioadă. Fermierul trebuie să știe că poate investi în terenul ăla. Deci trebuie să dăm de ambele părți. Noi în fiecare an, orice fermier își plătește arenda, indiferent de ce s-a întâmplat. Și avem o relație bună, culmea că intervine statul, dar noi avem o relație bună cu arendatorii noștri. Noi ne înțelegem cu ei, noi și într-un an de secetă plătim arenda, exact. Ne înțelegem, negociem, niciodată nu plătim, cred că niciodată, scuze Liliana, vorbesc din punctul de vedere al fermierului, niciodată nu cred că un fermier a plătit mai puțin decât era prevăzut în contractul de arendă, ci din contră, mai mult în fiecare an, indiferent de ce a fost. Vorbim de predictibilitate, vorbim de siguranță. Vorbim de faptul că ne rugăm de statul ăsta de ani de zile, uitați-vă la schimbările climatice, să reglementeze un sistem de management al riscului și nu se întâmplă așa ceva, nu ne putem asigura, domne, de secetă, ne putem asigura doar de riscuri din astea meteorice care se întâmplă la un moment dat, care sunt vizibile într-o perioadă scurtă de timp. Seceta se manifestă pe o perioadă lungă de timp. Trebuie să găsim o soluție. Trebuie statul să intervină și să creeze masa critică pentru asigurători. Să aibă oamenii aia bani de unde să plătească. Eu zic că asta trebuie. N-avem sistem de management a riscului. După aia ne rugăm de irigații. Dom'le, nici irigații nu prea vedem pe România asta. Nimic nu se face în România asta, se pun doar condiții și întotdeauna se judecă, știu eu, fermierii că, domne, au prea multe drepturi. N-au, domne, niciun drept, nu e vorba de drepturi. Aici e vorba de omul ăla care stă în țărână și muncește pământul. Nu sunt mulți foarte interesați să muncească terenul. Și atunci trebuie cumva, domne, și oamenii ăștia stimulați. Vedeți, dumneavoastră, domnul Ghinea, îmi permit să completez la ce a spus colegul puțin mai înainte, vis-a-vis de stat și despre această durată a contractului de arendă, despre închirierea terenului. Ipocrizia statului român. Avem ADS-ul, da, care încheie aceste contracte, își închiriază proprietățile pe durate net superioare acestui termen, da. Și acolo nu mai este vorba despre o încălcare a dreptului de proprietate și a liberului schimb. Nu ne mai facem probleme cu respectarea noțiunii, pentru că ne place atât de mult să promovăm ferma de familie, încât nici măcar nu vrem să o definim ca dimensiune. Ne place atât de mult să instalăm tinerii fermieri și când îi trimite ADS-ul pe niște sole care sunt excesiv de fragmentate și când îi rogi să proceadă mai departe la comasare, nu sunt de acord. Adică o ținem dintr-o ipocrizie într-o ipocrizie. Pe de-o parte nu ne trebuie contract de arendă, dar vrem la ADS termene cât mai lungi. De cealaltă parte nu ne trebuie contracte de arendă, dar arătăm cu degetul spre fermieri că nu-și fac sisteme de irigații, că nu investesc în irigații și în perdele de protecție. Culmea, în perdele de protecție, adică durata de implementare a unui
a unui astfel de proiect depășește 10 ani de zile. Deci despre ce Dumnezeu vorbim? Ce perdere de protecție dacă noi nu avem o astfel de stabilitate din punct de vedere contabil? Adică telespectatorii noastre nu sunt fermieri cu toții, mai sunt și oameni care mai au și alte îndeletnicii și mai sunt și contabili. Eu știu că în contabilitate terenul nu se amortizează. Deci ca și investiție, să spunem, achiziția terenului. Clădirile, deci ca să putem să promovăm zootehnia. Deci durata de amortizare este foarte lungă. Să te duci la bancă, la fel, să faci împrumut. Amortizarea rambursării acestor credite depășește o durată de 5 ani de zile. Deci fermierii nu cer absurdități, nu vrea nimeni să se îmbogățească, să se dezvolte excesiv. Poate statul, dacă vrea atât de mult să reglementeze, poate ar putea să spună, nu știu, în România noi nu mai permitem decât... Într-un contract sunt drepturi și obligații de ambele părți și trebuie asigurat un echilibru și o stare de siguranță, domnule. Și atunci, acel care nu vrea să arendeze pe 7 ani, să vină să-și lucreze terenul. Care nu vrea să-și lucreze terenul, atunci trebuie să dea posibilitatea celui care îi plătește arendă în fiecare an, celui care îi muncește terenul în fiecare an, celui care nu îi lasă terenul la pârloagă, trebuie să-i dea posibilitatea să investească, să aibă și el un plan de afaceri. Cum să se ducă omul ăla la bancă și să cumpere un tractor cu care să lucreze acel teren dacă nu are siguranța că și la anul va lucra acel teren? Ce face cu tractorul? Se duce, face taximetrie în centrul orașului? Nu, domne, tractorul se folosește numai pe câmp. Cum Dumnezeu să devină fermieri eficienți? Nu se încalcă niciun drept. Este vorba de siguranță și este vorba de bun simț până la urmă. Deci inclusiv președinția ar trebui să aibă bun simț, domne, să gândească în sensul ăsta. Nu există... Vorbeai puțin mai devreme. Vorbim de fonduri de investiții care arendează pentru un singur an. Nu suntem noi în cazul ăla, dar sunt fermieri care așa lucrează terenul. Fonduri de investiții care arendează pentru un singur an, pentru că nu vor să-l lucreze. Și la anul pot să negocieze sau pot să facă altceva cu terenul ăla. Să facă eoliene, fotovoltaice, să-l arendeze altuia, să facă, știu eu, să creeze concurență. Dar cel căruia îi arendează terenul ăla pentru un an, ce siguranță are la domne? Ce siguranță? Are siguranța că trebuie în fiecare an să fie legat de mâini și de picioare și să dea exact ce trebuie ca să se dezvolte și exact ce îi se cere de către acel fond de investiții. Haideți să fim serioși. Nu se poate așa ceva. Trebuie să avem siguranță. Bun, 10 secunde de publicitate și revenim de îndată. Hibrizii de tomate din gama Seminis asigură o producție de calitate legumicultorilor care își doresc să facă performanță. Pentru mai multe informații, accesați site-ul universalsem.ro. Am revenit. Domnul Ciurdariu, mai sunteți, ne auziți? Da? Apropo de chestiunea asta pe care am discutat-o un pic mai devreme cu legea arendei, faptul că președintele a trimis către Curtea Constituțională spre revizuire această lege. Să sperăm că e pe chestiuni, nu știu, tehnice, oricum nu pe fondul problemei. Acum îmi displace să spun ceea ce urmează, dar constatăm că în agricultură legislația este făcută de către IT-ști, iertați-mă că folosesc breazma lor ca și exemplu. În medicină șoferii fac legi, la telecomunicații ăștia care sunt pe vapoare. Adică nu văd oameni care să fie din agricultură care să creeze un cadru legislativ pentru legea arendei. De ce? Spunea colega din platou următorul lucru. Perdele forestiere. Am început agricultura în județul Bihor undeva prin 2006. Și am luat parceluță cu parceluță și am făcut schimburi de teren cu alții și am comasat în localitatea Cheresic 650 de hectare. Am luat teren în localitatea Leș și am lucrat comasat până acum 2 ani. Dumneavoastră a fost la noi nu demult domnul Ghinea. Și astăzi, într-o parcelă care înainte cu 2 ani de zile o lucram noi compact terenul, parcelă de 110 hectare, ceea ce lucram noi plus ceilalți. Astăzi am acolo parceluță de 1200 de metri pătrați. Închipuiți-vă cum lucrăm cu utilajele mari pe 1200 de metri pătrați.
în parcelă de 150 de hectare, toată parcela. Și atunci legea arendei, ce trebuie făcut în sensul ca ea să fie oarecum benefică tuturor celor care lucrează în agricultură. Aici trebuie să ținem cont de foarte multe lucruri. Forța de muncă. Nu avem forță de muncă, ceea ce înseamnă că toată lumea, de la ferma de familie până la cel mai mare fermier, trebuie să cumpărăm utilaje cât mai mari ca să terminăm într-un timp cât mai scurt ceea ce avem de făcut. Asta înseamnă că nu putem să lucrăm pe 1000 de metri pătrați. Bun, mergem mai departe. Ce spune acolo? Că schimbul de teren între doi fermieri, da? Pentru a nu fi subarendat terenul. Dacă eu sunt un fermier activ și fac un schimb de teren în vederea comasării terenurilor cu un alt fermier activ, e problema cui? A statului. Statul oricum încasează niște bani după munca mea și a celorlalți. Astăzi în România avem, am curat să spun, peste 1 milion de hectare de teren nelucrat. Impozitul pe terenul pentru arenda plătită se reține la sursă. Ceea ce înseamnă că fiecare fermier din arenda care o plătește, plătește statului, să dau un exemplu ca să fie pe înțelesul tuturor, 100 de lei pe hectar impozit reținut la sursă. Asta înseamnă 20 de euro. Ori 1 milion de hectare sunt 20 de milioane de euro care îi pierde statul anual pentru că nu îl obligă pe cetățeanul X să dea terenul în arendă pentru că el nu și-l lucrează. Își ia subvenția pe el de 130 de euro cât o fi sau 150 abar nu am, dar el nu își lucrează terenul, declară teren, mă rog, cu porum, dar acolo cresc bălării, teren cu grâu și acolo este feligă sau o fi altceva. Și atunci statul pierde, pierdem și noi fermierii. O să vorbim de irigații, pe ce, pe 1000 de metri pătrați în câmp? Ce să facem acolo? Exact. Mai departe, legea arendei. Legea arendei trebuie o combină. O combină nu se amortizează mai repede de 10 ani, indiferent cât ai lucrat cu ea. Ai 2 săptămâni în vară, 3 săptămâni maxim și 2 săptămâni în toamnă. Deci o combină lucrează o lună, maxim o lună jumătate într-un an. 300 de ore pe an. Nu se amortizează mai repede de 10 ani. Sau 150. Și atunci 150. Proprietarul terenului mi dă în arendă, eu cumpăr combina și mâine vă dă terenul dumneavoastră. Că dumneavoastră îi dați mai mult cu un leu. Dar ca să evităm schimbul de teren, pentru a nu se înțelege că este subarendat, atunci să vină statul să spună cel care are în parcela de 150 de hectare un teren de arendat, un hectar de arendat, să îl dea lui Popescu, care ce are mai mare suprafață acolo. Nu îl dai lui ăla mai mic. El oricum e mic. Îl dai lui ăla mai mare sau îl dai lui ăla mai mic ca să crească și el. Nu știu. Dar oricum vom fi 3, 5, 10 fermieri într-o parcelă și ne vom călca pe picioare. Eu erbicidez rapița și eu mor grâu. Ăla erbicidează grâu și mi-omoară porumbul. Eu erbicidez porumbul și eu mor lui grâu. Există vânt și se întâmplă deriva. Și atunci, ce am făcut? Proprietatea, da. Ne călcăm prin legislație în picioare fermierii și oamenii de bună credință care vor să muncească în această țară. Și așa nu am rămas prea mulți care să mai ieșim muncim. Și atunci, ce facem în țara asta? Vrem să progresăm sau vrem să ne întoarcem la reforma agrară din 1921, să dăm un lanț de pământ, un pogon cuiva să lucre cu calul, cu vaca, cu bou, cu ce o via. Instalarea tânărilor fermieri. Faceți-o, oameni buni, faceți-o, dar creați-le condiții. Adică îi dăm 70.000 de euro ca să-și cumpere un autoturism sau o garsonieră, că banii nu s-au dus în agricultură. 99% din cazuri n-au mers în agricultură. Ce facem cu banii ăsta? Ce facem cu situația asta? Pentru că sunt niște bani cheltuiți din buzunarele noastre, a tuturor. Bun, hai să luăm publicitate. Îmi cer scuze și față doamna Crețu că am pus-o să aștepte, dar sper că mi-acceptă scuzele. Ne reauzim după câteva minute ca să vedem mâine ce ar mai trebui discutat cu nouul ministru. Poate aflați ceva și de banii aia de secetă, că toți s-au promis și oamenii încă îi așteaptă. Mai cred în promisiuni. Pauză, ne întoarcem.